Vă salut! Am primit aceste două supape regulatoare de presiune pentru a fi verificate. Provin de la mașini diferite. Sunt puțin diferite ca și construcție, dar au același rol. Provin după două pompe de înaltă presiune, Bosch, iar rolul lor este de a regla presiunea în rampa comună cu ajutorul calculatorului. Cu ajutorul lor, ECO, motor, reglează presiunea în rampa comună în funcție de nevoile motorului. Viteză, încărcătură, accelerație. Defectarea lor duce la simptome specifice în funcționarea motorului. Relativ fluctuant, lipsă putere sau motorul nu mai pornește. La modul simplist, e vorba de o bobină și un piston metalic. Putem să-i spunem și așa. Și seamănă foarte mult cu alte dispozitive electrice cu construcția asemănătoare, adică tot o bobină, un solenoid și un miez de metal. Aici se opresc toate asemănările. Modul lor de funcționare e puțin altfel. Adică nu funcționează ca orice solenoid pe principiu armat, dezarmat sau cuplat-decuplat. Cursa pistonului din interiorul bobinei e aproximativ de 8-10 mm. Calculatorul ECO poate controla cu mare precizie această cursă, astfel ca pistonul să blocheze mai mult sau mai puțin accesul de motorină în pompă. Acest lucru îl face alimentând bobina respectivă în impulsuri PVM, impulsuri modulate în lățime. Verificarea unei supape se poate face simplist, cu un aparat de măsură. Se verifică continuitatea bobinei, care poate fi de 3, 5, 7 ori. Haideți să încercăm să verificăm și noi. Rezistența. Folosim un aparat de măsură, îl dăm pe domeniul ohmmetru. Și avem valoarea de 3 ohmi. Asta înseamnă că rezistența are continuitate. O mai putem verifica tot la modul simplist, folosind o sursă de tensiune. Și atunci zgomotul produs de cuplarea bobinei poate fi interpretat că supapa e bună. Dar adevărata verificare a bunei funcționări se face cu un controller PVM, adică un modul electronic ce oferă același tip de impulsuri ca și cu motor. Și astfel chiar poți să vezi cursa pistonului din interiorul bobinei. Haideți să cuplăm acum această supapă la un controller PVM și să vedem cum se comportă. E un controller PVM de mici dimensiuni, dar nici nu trebuie mai mult pentru a controla bobina de la această supapă. Am introdus
un fir roșu colorat în interiorul supapei pentru a vedea mișcarea pistonului. Cred că e vizibilă mișcarea. Asta înseamnă că supapa lucrează în parametri și e foarte bună. Vă mulțumesc!